săptămâna numărul 8, la 2 luni de la accident. Și situația pietonală arată în felul următor. La capitolul marcaje, în primele, sau în săptămâna 4-5, s-au făcut, să zicem, 30% au fost refăcute din marcaje. S-au montat o serie de relantisoare, n-am făcut o numărătoare câte. În schimb, uite, trecem din nou pe centru. În 2 luni de zile nu s-au modificat nimic la indicatoare, sau decât un indicator a fost montat aici la Salci, la locul accidentului. Precizez, unul din 4 care lipsesc în această intersecție. În rest, a mai fost montat încă unul la o străduța spre gară, unde era o jumătate de trecere de pietoni. Restul de 47 au rămas lipsă și toate celelalte 10 întoarse în direcții greșite, 5 ascunse, nu s-a făcut nicio modificare în tot acest interval. Treceri de pieton nemarcate, exact ca în listă. Însă ce modificări au apărut în sensul bun? Poliția e mult mai prezentă în oraș. Asta e un lucru bun. S-au montat, ziceam, relantisoarele și aici un aspect, uite, așa, indicator lipsă aici la dreapta, la stânga, următoarea intersecție la stânga iarăși 2 indicatoare lipsă, deci ele sunt în continuare neschimbate, ca și cum autoritățile n-ar ști de situație. Eu cred că nu este tratată cu... Să zicem că poate nu știu încă, deși am pus de 2 săptămâni în mediul online filmulețele de prezentarea situației. Vreau să spun că indicatoare s-au putut monta. Uite, urmează aici un relantisor pe Bălcescu. Este indicator aici pe dreapta pentru relantisor montat nou. Deci cred că toate relantisoarele au primit câte 2 indicatoare. În schimb, la capitolul indicatoare rutiere nu, pentru că, să zicem, dacă relantisoarele sunt pentru traficul auto și la traficul auto situația stă mai bine, pentru că poate uite, stâlpul lipsește în continuare, aici lumina pentru trecerea asta ultima. Dacă la capitolul rutier sar șoferii, care e o comunitate mai mare și poliția are nevoie să dea amenzi, și atunci indicatoarele trebuie să fie cât de cât în regulă. La capitolul pietonal suntem încă pe situația, las că merge și așa, fix așa este, pentru că nu se întâmplă nimic în continuare. Ba din contră, între timp am observat că s-a mai învârtit un indicator. Probabil că ar trebui să ia în calcul să pună un bolț de blocare la indicatoarele importante. Da, aici vă spuneam într-un filmuleț anterior că aici la intrare în Kaufland, uite, indicatorul acesta era răsucit, un pic acum s-a răsucit de tot spre pietoni. Deci în continuare pietonii trebuie să vadă indicatoarele rutiere, să pună mâna pe carte să învețe și ei, că șoferii se descurcă. Aici lipsește în continuare indicatorul. Adică pe orizontul lui au fost refăcute marcajele la 3 din 5 treceri. Dacă aceasta de la Weatherford, să zicem că nu e foarte importantă, fiind una nemarcată, cea din spate pe care tocmai am arătat-o de la Bisericuța de Lemn Autogar este foarte circulată. Iar argumentul că n-a fost suficient de cald ca să se facă marcaje nu mai funcționează, că suntem în iunie, adică început vara. Facem și o mică corecție la trecerea de pietoni de pe orizontului la școală. Am trecut indicator lipsă, dar de fapt indicatorul există ascuns undeva în vișinul acesta. Uite, abia acum a devenit vizibil. Oricum el trebuie mutat aici pe colț lângă trecerea de pietoni și făcut să fie vizibil. Doftana cu Voila. S-a făcut aici marca, s-au pus indicatoarele cu LED-uri care la început funcționau și ziua, acum nu mai funcționează decât noaptea.
Nu știu care e logica, la școală poate că ar fi mers și ziua să meargă în continuare, că ziua nu consumă, însă trecerea de pietoni de aici e amuzant că după ce s-a turnat sau s-a marcat Doftana, cineva a scris în online că se putea pune o roabă de asfalt și aici, la intrare pe Voila, s-a pus roaba de asfalt, dar ar fi fost tare dacă spunea să pună și asfalt, să facă și marcajul. Era o chestie acolo de 2-3 cuvinte. Dacă doar așa merg lucrurile, ar fi fost o chestie. Regretul celui care a precizat cu roaba de asfalt că putea să zică și cu o mână de vopsea. Și era și marcaj și poate și indicatorul la care e acolo în continuare de 3 săptămâni în curte. Da? Uitați-l cum, atenție, trecere în curte, și care probabil era destinat pentru aici, intrarea pe Voila, dar stă acolo. Recordul de viteză aici pe Doftana, uite, un echipaj avem acolo pe stânga care înregistrează și uite, chiar a oprit un șofer, a fost de 140 de km la oră. Foarte bine că au apărut aceste echipaje, două chiar autoturisme, care au depășit viteza, foarte bine că au apărut. Ideea este că ele nu pot sta acolo permanent și nu stau acolo permanent și ar trebui găsite soluții dacă se dezvoltă asemenea viteză pe o arteră din municipiul Câmpina, găsite soluții mecanice să poți să reduci viteza, să oprești vitezomanii și atunci când nu sunt echipajele de radar. Aici trebuie lucrat mai mult. Doftana la rafinărie, în continuare o trecere de pieton care e realizată de cel puțin 3 săptămâni, e o lucrare care eu o consider finalizată. Când s-a făcut recepția, cum s-a făcut recepția? Doar cu presemnalizare și fără indicator, elementul mai important. Presemnalizarea poate să fie sau să nu fie opțională. Adică eu cred în continuare că echipa care se ocupă de problema rutieră în Câmpina trebuie să facă o rotație. Nu cer demisia nimănui, de o rotație de cadru trebuie făcută, trebuie adus oameni responsabili. N-ai cum să finalizezi o lucrare și să-ți lipsească țeava cu tot cu indicatorul în condițiile în care nu e o problemă de bani, că pe această Doftana refăcută sunt cel puțin 2 treceri care au câte 2 indicatoare. Deci se putea lua de acolo dacă asta era problema, dar nu a fost problema financiară, e o problemă de la că merge și așa. Și așa o să meargă dacă nu facem ceva un an de zile, peste un an de zile găsim aceeași situație. Merge și fără indicator aici. Așa cum a mers 6 luni strada asta fără marcaje. Suntem pe Constantin Stere cu Conductelor, o intersecție care spun gurile rele că n-ar fi trebuit să beneficieze de un asemenea grad de semaforizare. Sunt doar 3 intersecții în oraș, pe strada poliției, primăriei, la capete, cu asemenea abordare, adică semafoare cu buton, cu sonorizare pentru nevăzători. Nu comentăm asta, bine că avem, bine ar fi să fie și în celelalte zone mult mai importante, însă ce vreau să vă arăt este cum funcționează semafoarele cu buton, deci verde la pietoni, nu pot să vă arăt aici, decât aici și acolo, nu o să fie decât atunci când se apasă pe buton. În rest, doar mașinile beneficiază de verde-roșu semaforizat automatizat. Pietonii, ca să vadă verde, trebuie să apese pe buton. Hai să vedem dacă ăsta funcționează. Iar nu mai funcționează, mai devreme a funcționat. Nu știu să vă zic care e logica. Nu e verde, doar când e verde nu funcționează instalația. Da, aici nu știu de ce nu funcționează, hai să mergem în altă parte. Uite, asta funcționează. Deci când ai apăsat, începe și se aprinde intermitent. Vă rugăm, așteptați, please wait. Ce vreau însă să precizez, dacă mai devreme v-am arătat că mi-a scăpat un indicator care era ascuns și l-am trecut ca fiind lipsă, vreau să vă arăt aici indicatorul de trecere de pieton. La un moment dat s-a învârtit și a smuls
Avertizorul de pietoni este acolo, un avertizor cu lumină portocalie intermitentă care se aprinde atunci când e verde la pietoni. Pentru cei care vin de pe străduța de acolo, ar fi trebuit să fie și pentru cei care fac dreapta de aici. Nu știu cum le-au gândit și le-au montat cei care au făcut intersecția, dar trebuia să fie pentru albele. Când faci dreapta sau când vii de acolo și faci stânga, să fie acest avertizor care s-a dus. Iar vis-a-vis, e clar că a fost aici un accident, ceva s-a întâmplat în intersecție. Hai să mai încercăm o dată. Da, nu merge, nu știu de ce. Deci aici lipsește cu totul. Ăsta e un caz pe care nu l-am mai avut sau nu l-am documentat, n-am scris nimic. Lipsește cu totul semaforul pietonal. Deci dacă e intersecție semaforizată, cu roșu pentru pietoni și toate celelalte au și galena audio sau cum se spune, dispozitiv care te avertizează audio, așa a fost și aici cândva. Deci a fost semafor, a fost avertizor cu lumină intermitentă și audio. Deci sunt 3 dispozitive care lipsesc. Adică cine a accidentat stâlpul ăsta, nu știu, a plătit, nu mai contează, trebuie rezolvat cumva dacă ai intersecție semaforizată. Uite că aici s-a activat. Cumva, vă rugăm, așteptați. Da. Cert este, și avem și verde, cert este că stă de mult în situația asta, deci dacă te afli vis-a-vis, nu poți să vezi verdele decât dacă faci un pas pe trecerea de pieton și te uiți la semaforul de deasupra, să vezi când e verde. Adică dacă merge și așa, nu știu de cât timp e asta, să ne uităm pe Google Maps de când nu mai există semafor aici. Următoarele 2 intersecții cu semafoare inteligente sunt la extremitățile Bulevardului Culturii, adică Poliție Primărie, odată pe Griviței și a doua oară aici pe Plevnei. Lucruri ok, foarte faine semafoarele, numai că sunt trecute aici, spre deosebire de conductelor Constantin Stere, aici trecute pe modul automat, indiferent dacă apeși sau nu pe butoane. Se face verde la pietone atunci când vine rândul pentru automatizarea setată în aceste 2 intersecții. Problema e că au rămas aceste plăcuțe care sunt și foarte bine făcute și culori diferite, pietoni. Pentru traversare apăsați butonul și așteptați culoarea verde, apeși degeaba, da, apeși absolut degeaba, pentru că indiferent dacă apeși sau nu apeși, el se face verde atunci când e trecută automatizarea și îți dă senzația asta de tâmpit, adică zici, bă, poate n-am eu destulă bioenergie pe deget, să apăs, să se întâmple ceva. Adică atunci când au fost trecute pe modul automat, în mod corect era să se dea jos plăcuțele, să nu mai pui pietonii să apese pe ceva ce nu funcționează, adică îți dă senzația asta de tâmpit. Și ești tratat ca lasă-i să apese pe fraier că oricum se face verde când se face verde. Vine cumva în aceeași cheie cu restul situației din oraș, adică pe de o parte există mesajul, dă număr de telefon, faceți sesizări, strângeți, adică trimiteți-ne ce nu funcționează și ce trebuie rezolvat și uite, după 2 luni de zile nu se întâmplă absolut nimic, adică voi apăsați, țineți apăsat, țineți continuu, că oricum nu se întâmplă nimic. Corect ar fi să rămână pe modul automat, că e trafic intens și aici și în partea cealaltă de pietoni și mașini și să se demonteze plăcuțele, să rămână în păstrare dacă vreodată va fi nevoie să se treacă pe modul manual, adică să fie necesar să apeși pe buton, să fie un trafic atât de rarefiat încât pietonii să se facă verde la pieton doar atunci când vin pietonii. Adică ori le trecem pe manual, ceea ce nu cred că e cazul, cel mai simplu demontăm plăcuțele și nu mai ducem oamenii în eroare să apese pe niște butoane care nu fac nimic și nu se întâmplă nimic.